lucrez cu Sampo, efectiv. Tu și bine v-am găsit la un nou episod pe Samp, evident că pe Samp, că doar pe cealalt server. Vreau să vă spun că, deci înainte să dăm drumul episodului, evident nu uitați, mergeți pe Instagram, dați-mi un follow la eben.198 pentru că acolo sunt super activ și acolo vorbim și dezbatem subiecte și tot de acolo se iau când e nevoie răspunsurile voastre pentru următoarele și viitoarele episoade, așa că mergeți acolo, follow și stați geane că tot pe acolo se vor face și giveaway-uri. Am observat zilele astea că efectiv Sampu a început să crească. Poate sună stupid și dubios, dar nu, chiar noi. Probabil doar Blue scade, doar Blue. Cred că doar Blue scade, nu știu ce se întâmplă. Deci cred că tot e problema lui Tibi și Shadow. Dacă aveți dreptatea voastră sau dacă aveți vreun alt punct de vedere, îl aștept în comentarii pentru că sunt super curios să știu ce gândiți și voi. Am observat că toți ownerii sau depinde cine se ocupă de serverele respective, încep să acorde bonusuri și să creeze ferale și coduri de reducere pentru YouTuber. Deci am ajuns la concluzia că deja oamenii ownerii se focusează și pe partea asta de YouTuber pentru că și ei sunt super importanți, pentru că ajută serverul. Bun, atât am să zic aici. Suntem pe forumul de la Ruby Nefript. Ori adăuga sistem de referal și au de două ori mai mult payday. Asta automat a făcut serverul să urce, astăzi au fost 500 pe server, acum când filmez eu ora 7 după masa, pe la vreo 5-4 erau 550 și ceva, erau super mulți, erau peste Crowland, peste Baguette, OG Time și peste Bizon. Au început să acorde de două ori mai mult payday, cel referral, probabil nu l-au avut înainte sau nu știu, dar văd că acum scrie în ăsta că au referral și... Evident că jucătorii beneficiază de niște chestii super tare dacă folosesc referala lui. Am deschis un tichet care îi în așteptarea lui Shadow. În tichetul respectiv am scris despre faptul că noi vrem coduri de reducere pentru voi atunci când cumpărați cu Passive Card să primiți și voi mai mult la sută, cum evident și pe Crowland, pentru că și pe Crowland s-au băgat chestia cu promocodurile. Nu știu, vouă, dar mie mi se pare super interesant, pot să vă dau coduri și voi să le găsiți și să le folosiți. Nu le folosesc pentru că nu am ce face eu cu ele, vi le dau vouă. Și am intrat și pe Blue să propun aceeași chestie. Oricum, răspunsul să fie clar și stupid, cum a fost și ultimul răspuns al lui Shadow. Când va fi adăugat ceva nou, va fi postat la update-uri. Sugestiile pot fi lăsate pe Baghet sugestii. Spuneam despre faptul că Baghet nu merge pe telefon și că sunt foarte multe persoane care ar vrea să roage de pe telefon pe Blue. Nimic. Efectiv nimic, sec și scurt la obiect. E așa, OG cu două mai mult pe idei, Phoenix, Fript și Behood. Mai rămâne Baghetul și Bizonul, care nu este din raza lor de acțiune. Observ că Bizonul nici nu are zamăr cu ce dracu se întâmplă. Dacă voi știți mai mult, de lăsați un mesaj în comentarii pentru că sunt super curios ce se întâmplă pe celelalte servere. Oarecum s-a pus în creștere în perioada în care scade, că e vară și toată lumea e plecată în vacanțe și în concedii și în excursii. Probabil pe Baghet nu o să vedem niciodată în Beciamin, că na, așa e Baghet, înapoiat, fără update-uri și nu înțeleg de ce nu-i pasă nimănui de noi, de player, de jucători, de update-uri, să nu mai zic că e penibil. Chiar aștept părerea voastră de 100-200.000 de comentarii să știu voi ce părere aveți în legătură de chestia asta. Deci concluzia ar fi că o urcat Sampu, doar că nu pe Blue. Da. Mulțumesc pentru atenție, aștept părerea voastră aici pe Instagram la eben.1.8 și ne auzim data viitoare la un alt episod sau cine știe ce episod mai fac. Așa că o să vin cu un update să vă zic ce a spus Shadow. Până în alta, eu am fost Mădă și ne auzim data viitoare la următorul episod. Nu uita de un like și abonare pentru că mă ajută super mult. Pa, pa!